ajută, doamna Mariana. Doamne ajută, Alice. Am revenit la dumneavoastră pentru cele mai bune gogoși pe care eu le-am gustat până acum. Mă bucur că ați venit. O să vă arătăm astăzi o rețetă de gogoși pe care noi o facem aici la Mănăstire. O rețetă foarte simplă, cu miere, pentru că avem copii și oameni mai în vârstă. Consider că evitând zahărul, mierea ajută la sănătate mai bine decât zahărul. Am mărunțit drojdia, o să folosim făină, ingrediente foarte simple: apă, făină, drojdie, miere, sare și puțin ulei. Am mărunțit drojdia, o să o dizolvăm cu apă călduță. O amestecăm bine să se facă lichidă. Aveți acolo drojdie proaspătă. Da, folosim drojdie din comerț proaspătă. Poate fi și uscată? Da, se poate folosi și uscată, necesită mai mult timp drojdia uscată. Am preferat să folosesc drojdie proaspătă, că scurtesc timpul de preparare. Amestecăm bine drojdia cu apă, adăugăm și o linguriță, 2 de miere, ca să ajute la creștere. O miere foarte bună de la dumneavoastră, Da, de aici. miere de la noi din Stupină, avem stupi de albine. Aceasta ce fel de miere e? Polifloră? Polifloră, dar conține și salcâm, mai mult salcâm. E în perioada în care s-a făcut culegerea după salcâm și conține mai mult salcâm. Este foarte sănătoasă. Conține puțin zahăr, am înțeles, din cât m-am informat eu, mierea de salcâm. Am pregătit drojdia, o să lucrez cu robot, pentru că noi avem multe persoane la masă și să scurtez timpul de preparare. Cantitatea este foarte mare și nu pot să frământ, este greu. Folosim malaxorul. Se poate prepara și la mână, foarte ușor, dar cantitate mai micuță. Am pregătit făina pentru malaxor. Ce fel de făină folosiți? Este de la noi, de la Mănăstire, o macină la moară și este naturală, nu conține absolut nimic în plus. 0,0 este de calitate. Crește foarte frumos, se găsește la hangar, la vânzare. Eu o să folosesc cam 3 kg de făină, pentru că suntem mulți la masă. Dar ne veți da rețeta pentru o familie. Da, la 1 kg de făină folosim 50 de grame de drojdie, 50 de ml de miere, apă 450 de ml, o linguriță de sare, puțină esență de rom, eu folosesc esență de rom în loc de coajă de lămâie, și 50 de ml de ulei. Și cui nu-i place esența de rom? Poate să o evite foarte ușor, deci poate să folosească orice aromă dorește. Mie mi s-a părut mai bună cu esență de rom. Și nouă ne place. Da. Adăugăm drojdia peste făină. Dăm drumul la malaxor, încet. Adăugăm puțină sare. Am adăugat-o mai târziu, ca să nu afecteze creșterea drojdiei. Am pregătit apa mai din timp, să o am aproape. O lăsăm să frământe foarte bine, să obținem o cocă omogenă. Adăugăm ulei, mărim puțin viteza la malaxor ca să ne ajute să frământe mai repede. Noi folosim cantități mari, dar la 1 kg de făină, 50 de ml de ulei și adăugăm în aluat pentru că ne ajută la frăgezimea aluatului. Este gogoașa pufoasă, nu este tare. Adăugăm și miere, tot așa, 50 de ml de miere la kilogram, chiar mai puțin pentru cei care doresc să nu fie prea dulce. Mierea îndulcește aluatul și dă și un gust, o aromă deosebită. Mai mărim viteza malaxorului. Adăugăm esență de rom. Esența turnăm în funcție de dorință, că dorim să fie de parfumată sau mai puțin. Deja s-a alifiat aluatul, avem o cocă omogenă, elastică. La mână cam cât timp ar trebui să frământăm? 10-15 minute, nu necesită o frământare de mult timp. Cum trebuie să arate coca? Trebuie să fie elastică, dar de obicei la rețeta care am spus-o, cantitățile sunt cam exacte, dacă necesită un praf de făină în plus sau în minus. Oprim malaxorul, coca este alifiată, este elastică, arată foarte bine. O lăsăm să crească 15-20 de minute, chiar o jumătate de oră în funcție de temperatura care este în cameră. În mod normal ar trebui să fie cald în cameră, să crească mult mai ușor. Aluatul pentru gogoși a crescut. Ne pregătim masa de lucru pentru a obține gogoșile. Ungem pentru ca aluatul să nu se lipească. Răsturnăm aluatul pe masa de lucru.
Aluatul este pufos. Pentru câte persoane gătiți zilnic? Cam pentru 30, 35, chiar 40 de persoane. Avem copii, avem bătrâni, plus obștea mănăstirii. Ungem puțin aluatul cu ulei și merdeneaua. Întindem aluatul 1,5 cm, 2 cm pentru a obține gogoșile. După ce a crescut, nu l-ați mai frământat? Nu. Prefer să fie aluatul aerat, nu mai necesită nici mult timp de creștere pe masă. Acesta este un secret pentru gogoși pufoase? Din practică, așa l-am văzut, ca un secret. Este mai ușor. Gogoșile pe care o să le obținem, le consumăm ori cu miere, prefer și cu nucă de cocos, ori pudrate cu zahăr, pentru cei care doresc, dar nu recomand cu zahăr, pentru că am folosit miere și să mergem pe același principiu. Pentru formarea gogoșilor o să folosim un pahar, așa îmi place mie să folosesc. Mi-aduce aminte de mama mea, Dumnezeu să o ierte. Formăm gogoșile. Prefer gogoșile cu gaură, se prăjesc mult mai bine și nu există riscul să rămână aluatul crud la mijloc. Am pregătit tigaia pentru prăjit, uleiul este încins, adăugăm gogoșile, nu trebuie să fie foarte încins uleiul. Este un preparat ideal pentru perioada de post, cât și în perioada normală a anului. Un preparat foarte simplu, nu costisitor și foarte gustos. Cât timp le lăsăm la prăjit? Le lăsăm în funcție de cum se rumenesc. În funcție de temperatura uleiului, se pot prăji mult mai repede sau puțin mai încet. Am pregătit un vas pentru a le scoate din vasul în care le prăjim. Am pus puțină hârtie absorbantă, să evităm buibarea cu ulei. Așteptăm să se prăjească. Ele cresc foarte frumos, devin pufoase. La noi plita nu este foarte încinsă. Preferăm să nu fie încinsă. Gogoașa are timp să crească, își mărește volumul și nu există riscul să le ardem. Dacă uleiul este prea încins, gogoașa nu își mai dezvoltă creșterea, devine coajă crocantă, chiar închisă la culoare, deci nu mai are un aspect plăcut, forma nu mai este aceeași. Și crudă în interior. Și crudă în interior. Uitați ce frumos au crescut, încă nu s-au rumenit bine, le mai lăsăm, așteptăm. Gogoașa cu gaură am făcut mai mult și pentru că avem copii la mănăstire și preferă un dulce din ăsta, ca și în comerț. Încercăm să obținem aspectul comercial. Și cine refuză o gogoașă? Da, să sperăm că nimeni. Noi nu. Încă nu s-au rumenit, da. Plita la noi este mai puțin încinsă. Pentru decor folosim miere în loc de zahăr. Nu trebuie foarte multă. Am răsturnat puțină miere într-un vas, iar când gogoșile sunt gata, o să le trecem puțin prin miere și o să le așezăm să aibă un aspect plăcut. Și pentru gust, bineînțeles. Gogoșile sunt gata de întors. Sunt aurii? Sunt aurii, da. Le scoatem pe hârtia pusă înainte. Repetăm procesul de câte ori este nevoie până terminăm aluatul. Aluatul rămas din tăiere se poate refolosi. Îl lăsăm să crească din nou, îl întindem. Deja s-a încins uleiul mult mai repede acum. Decorăm gogoșile, le trecem prin miere. Mie îmi place să folosesc puțină nucă de cocos și scorțișoară. Le aranjăm pe farfurie. Pentru cei care vor să consume zahăr, le putrează cu zahăr. Noi folosim cât se poate de puțin zahăr.
sunt și mai gustoase cu miere. Da, sănătoase și gustoase. Mierea are o aromă foarte bună. Gogoșile sunt gata. Acestea sunt. Alice, te invit să guști o gogoașă. Știu că îți plac. Sunt foarte bucuroasă, abia așteptam acest moment. Este o rețetă simplă, foarte ieftină, ușor de preparat în casă. Pentru cei care nu reușesc să facă acest produs, îi invităm la mănăstire să vină să guste din produsele noastre. Vă așteptăm cu drag! Mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești